Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cerceta lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Mă scuzați pentru vocea care o am în această dimineață, dar indiferent de cum este, vreau să împărtășesc cu tine ce am pe inimă în această dimineață. Am început cartea Esterei și vorbim de importanța de a integra rugăciunea noastră într-un context. Contextul împărăției. Mulți copii al lui Dumnezeu se roagă și ignoră ceea ce este împărăția. Nu le interesează sau nu le interesează prea mult. Rugăciunile lor sunt automat limitate. Vom citi un text unde, din nou, pentru a ilustra faptul că atunci când ne rugăm, este bine să înțelegem că rugăciunea nu este doar un ritual, adică nu este un ritual, deși, să zic, forma lui există un anumit ritual, ca să zic că poate să fie un anumit ritual, nu este, să zic, greșit, dar esența rugăciunii nu este în ritual. Dar, de exemplu, se vorbește despre cei care au o aparență de evlavie, dar care tăgăduiesc ceea ce face puterea evlaviei. Aici e cam același lucru. Putem avea o aparență de rugăciune, dar tăgăduim, adică respingem ceea ce dă puterea rugăciunii. Ceea ce dă puterea rugăciunii este tocmai asta. Să punem rugăciune în contextul ei. Prima dată când apare rugăciune, în Geneza, când există această întâmplare, când Abimelec o ia pe Sara, pentru că credea era doar sora lui Avram, acolo rugăciune, prima dată când apare rugăciune, nu e pentru un ritual. Nu e pentru o întâlnire, să zic, religioasă. Nu în acest context apare rugăciune. Contextul în care apare este o problemă, și pot să zic, juridică, care trebuie rezolvat. Și trebuie să se roage prorocul Avram. Avem o tendință ca și oameni, am văzut-o la mulți, poate tu nu ai, nu știu, dar avem o anumită tendință, este să repetăm, nu probabil în același măsură, dar într-o măsură mai mică, într-o măsură mai invizibilă, păcatul vițelul de aur. Când copiii lui Israel au făcut acel vițel de aur, bine, deja eu nu pot să fac un vițel de aur, că nu am aur, deci nu putem reproduce exact ce au făcut ei. Deja trebuie să avem destul aur. Dar, într-o anumită măsură, putem face ce au făcut ei, într-un mod mai subtil. Când l-au făcut, ceea ce este interesant este că nu l-au numit Baal, Astarte, Moloch sau Dagon sau nu știu ce, nu. Au zis, Israel, iată Dumnezeul tău care te-a scos din Egipt. Nu au zis, hai să ne închinăm la alt Dumnezeu. Nu. S-au închinat la același Dumnezeu, doar că i-au dat o formă. Și i-au dat formă care l-a convenit. Au zis, ok, vrem să ne distrăm. Pe uite, dacă avem un idol aici, putem face ce am văzut și în Egipt.
Dar noi nu ne închinăm la Dumnezeu egiptenilor, nu ne închinăm la Cel care ne-a scos din Egipt, dar îi dai o formă care ne permite să ne sculăm și să ne jucăm. Că Biblia zice, poporul s-a sculat și s-a jucat. Nu facem viței de aur, dar putem să dăm lui Dumnezeu formă care ne convine. Putem să dăm rugăciunii o formă care ne convine. De exemplu, mentalitatea aceasta, oricum că te rogi, că nu te rogi, până la urmă Dumnezeu face ce vrea. E foarte convenabil. Sincer, mi-ar plăcea să fie așa. Dar nu e așa. E o mare minciună. Mi-ar plăcea să fie așa. Pentru că dacă este așa, zice, e ok, când am chef mă rog, când am chef nu mă rog, că oricum că mă rog, nu mă rog, până la urmă Dumnezeu face ce vrea. E convenabil să te gândești așa. Dar nu e așa. Dăm la Dumnezeu o formă care ne convine. Aș merge și ți-a dat mai multe exemple, dar meditația ar fi foarte lungă. Dar de ce îți vorbesc despre acest lucru? Pentru că când dăm Domnului o formă care vrem noi, ceea ce nu înțelegem, scoate multe lucruri din contextul lor sau le ignorăm și atunci își pierd puterea. De exemplu, în perioada asta, adică în perioada asta, în weekendul ăsta, aici, săptămâna trecută, unii au sărbătorit Paștele, weekendul ăsta, alți vor sărbători Paștele. Vreau să citesc ceva despre Paște. Dar trebuie să nu era textul care l-am pregătit, dar să-l găsesc. Legat de Paștele. Uite, în Exodul 12, Dumnezeu zice așa. Exodul 12, versetul 3. Vorbiți întregi adunarea lui Israel și spuneți-i, în ziua a 10-a acestei luni, fiecare om să ia un miel de fiecare familie, un miel de fiecare casă. Dacă sunteți prea puțini în casă pentru un miel, să-l ia cu vecinii cel mai aproape după numele sufletelor, să face socoteala cât poate mânca fiecare din mielul acesta. Interesant. Atunci familiile erau mari. Mai sunt acum, dar modelul lumii acum este o familie cât mai mică. Atunci familiile erau mari. Dar Dumnezeu le spune așa, luați de fiecare, calculați cât poate mânca fiecare. Dacă într-o familie sunteți puțin, luați cu o altă familie, nu luați singur. Dar de ce Dumnezeu spune asta? Înțelegem mai departe când citim, zice așa, mielul să fie fără cusur, versetul 5, de parte bărbatească de un an veți putea să luați un miel sau un ied. Da? Și apoi zice așa. Versetul 10, să nu lăsați nimic din el până a doua zi dimineața. Și ce va rămâne din el, pe a doua zi dimineața să-l ardeți la foc. De ce le spune, calculați ce poate mânca fiecare? Pentru că mielul trebuia mâncat în întregime. Nu trebuia lăsat nimic din el. Ok, noi înțelegem că aici mielul fără cusur, mielul care este jertfit, care îi scapă din robie, știm că este umbra a Domnului Iisus. Deci toate detaliile ne învață un principiu spiritual. Nu poți să alegi de la mielul lui Dumnezeu Iisus doar ce vrei tu. Mielul trebuie mâncat în întregime. Dar noi facem alegerea să-i dăm lui Iisus, mielul lui Dumnezeu, forma care vrem noi, adică luăm o bucată și lăsăm o altă. Imediat o să-ți explic. Unii au luat din mielul partea aceasta care le interesează un mare învățător.
Dar, de exemplu, nu mântuitorilor. Știi că există curente filozofice care recunosc că Iisus Hristos e cel mai mare maestru spiritual care a existat vreodată pe pământul ăsta. Ei recunosc, dar nu-L recunosc ca și Dumnezeu. Deci, ia o parte care le convine a mielului și lasă altă. Da? Ok, dacă vedem asta la pagân, noi repede arătăm cu deget. Pe uite, pe da, voi recunoașteți doar că a fost un mare, un om de o spiritualitate înaltă, așa, dar e mai mult, e Fiul lui Dumnezeu, e Mântuitorul lumii. Nu e așa că o să le spunem asta? Și foarte bine să le spunem asta, ok. Dar ce e cu privire acum la noi? Da, unii o să zicem, da, e Fiul lui Dumnezeu, e Mântuitor, dar vom privi la el doar faptul că a fost un om drept. A fost un om care a umblat în sfințenie. Și unii, de exemplu, ia din mielul doar partea asta, sfințenie. Și ignoră o altă parte, putere. Unii vor să vadă doar pe Iisus care vorbește despre împărăție și care spune la oameni să se pocăiască și ignoră partea unde Iisus scoate dragi și vindecă bolnav. Mielul trebuie mâncat în întregime. Nu trebuie să alegem partea care ne place și celălalt o lăsăm. De-aia suntem blocați, ajungem uneori la niște impas unde nu putem rezolva. Și în loc să recunoaște, să ne punem întrebări, Doamne, de ce nu putem? Nu. Construim niște învățături pentru a scuza impasurile sau situațiile care nu le putem depăși. Construim învățături, tradiții, pentru a explica eșecurile noastre. Pentru că nu vrem să mâncăm mielul în întregime. Vrem să luăm o parte și ignorăm alte părți. Am vrut să zic asta dacă tot este vorba, se zice că acum se sărbătorește Paștele, dacă toți vrei sărbători, gândește-te la aceasta. Ce fel de creștini sunt sau creștine? Care am ales ce vreau să mănânc din miel sau care mănânc mielul în întregime? Ce fel de creștini vrem să fim? Care luăm tot ce înseamnă rugăciune sau alegem ce ne convine? Bon, e clar că azi dimineață vei avea un bonus pentru că am vorbit puțin de Paștele. Acum hai să mă duc la textul meu. Și apoi vom continua. Da, din nou, rugăciunea nu este un ritual religios. Este o activitate juridică. Se bazează pe anumite principii și pe anumite legi. Și ar fi bine să le învățăm. Fii foarte atent la textul care o să citesc. Pentru că când nu înțelegem anumite lucruri, suntem frustrați, suntem disperați. Dar m-am rugat, dar tot mă rog lui Dumnezeu, dar am făcut. Dar nimic. Voi citi despre o femeie care s-a rugat. S-a rugat, dar nimic. S-a dus la persoana care trebuie Domnul Iisus, dar nimic. Avea o problemă foarte gravă, dar nimic. Trebuie să ne uităm în Scriptura, să lăsăm Scriptura să fie oglindă pentru noi. Să ne uităm la persoane care trec și prin ceea ce trecem noi. Se întâmplă să te rogi pentru un lucru și să te rogi, să fie foarte important pentru tine și totuși nimic. Ai impresia chiar că Dumnezeu te ignoră. Mulți o să vină repede să zică înseamnă că Dumnezeu nu vrea. Din nou, pentru mine, știu că Dumnezeu este suveran, dar aici, pentru mine, acest Dumnezeu nu vrea a devenit o scurtătură pentru a explica și scuza orice lipsă de răspuns la rugăciune. Nu o să-mi spui că toate rugăciunile care nu sunt ascultate e pentru că Dumnezeu nu vrea. E o scurtătură prea simplă
Adică când eram mic pot să-mi spui asta, dar acum nu pot să accept acest răspuns. Pentru unele da, dar nu toate se încadrează acolo. Da. Nu neg faptul că Dumnezeu este suveran, dar ceea ce refuz să accept e cineva să vină să-mi spună, pe vezi, rugăciunile astea care oamenii fac și nu sunt ascultate, înseamnă că Dumnezeu nu vrea. Nu, nu, nu. E o scurtătură nu. Nu pot să accept asta, că nu e adevărat. Uneori Dumnezeu nu răspunde prin simplu fapt că ne rugăm greșit. Scriptura ne zice, nu aveți pentru că nu cereți, cereți, dar nu primiți pentru că cereți greșit. Deci Biblia spune clar, uneori sursa, cauza, răspunsul care nu vine, nu e că Dumnezeu nu vrea, dar este modul nostru de a face, unde există o greșeală. Dar nu suntem smeriți ca să zicem, Doamne, de ce nu reușim? De ce nu ascult? Sau să zicem, Doamne, învață-ne să ne rugăm. Ok, citesc textul. Matei 12. Și la versetul, où est-ce que tu es? Sau, nu, dacă nu e 12, e 15, imediat. Ok, e 15. Matei 15, verset 22. Hai să citesc 21. Iisus, după ce a plecat de acolo, s-a dus în părțile Tirului și ale Sidonului. Și iată, o femeie cananeancă a venit din ținuturile acelea și a început să strige către el. Ai milă de mine, Doamne, Fiul lui David, fiica mea este muncită rău de un drac. El nu i-a răspuns niciun cuvânt. Și ucenicii lui s-au apropiat și l-au rugat stăruitor. Dai drumul că strigă după noi. Bun. Deja aici, femeia aceasta a venit la Domnul Iisus, a strigat către el, ai milă de mine. Dar acel strigăt, ai milă de mine, nu a creat sau nu a provocat niciun răspuns din partea Domnului Iisus. Trebuie să mâncăm mielul în întregime. Poate nu ne convine asta. Adică mă rog și Domnul nu răspunde. Da, se întâmplă. Dar faptul că nu răspunde încă, nu înseamnă că nu vrea. Nu trebuie să facem confuzia aceasta. Dar Domnul Iisus nu îi răspunde. Tace. Ca și cum nu audă. Și trebuie să acceptăm această realitate. Uneori ne vom ruga și va fi ca și cum Domnul Iisus, ca și cum Dumnezeu tace, nu reacționează. Dar aude. Dar nu înseamnă că trebuie să reacționeze imediat. În fine, această femeie nu se descurajează și el nu i-a răspuns niciun cuvânt, Biblia spune. Deci trebuie să acceptăm, să ne rugăm și pentru o perioadă să nu primim niciun cuvânt, chiar dacă nu ne place, dar trebuie să acceptăm mielul în întregimea lui. Da. Și ucenicii s-au apropiat și l-au rugat stăruitor. Dai drumul că strigă după noi. Și aici putem să înțelegem că nu a venit doar acea femeie să spună, Doamne, ai milă de mine, ajută-mă. Și a stat. Că nu ar fi deranjat ucenicii. Dar dacă ucenicii au venit și au zis, te rog, Doamne, am văzut că nu-i răspund. Trimite înapoi că tot strigă și deja urechile noastre. Probabil ei au zis, ai milă de urechile noastre, că nu mai suportam cum strig. Da? Deci, a strigat, a stăruit. Da? S-a rugat, a stăruit și totuși niciun răspuns. Okay. Unii deja fi zis, oh, lasă, înseamnă că nu e voia lui Dumnezeu. Nu. E prea scurt. E o scurtătură a răspunsul ăsta. Ea zice, bun, continuă. Biblia zice așa. Drept răspuns, el a zis că ucenicii spune să înceteze.
ucenici nu mai are răbdare. Atunci Domnul Iisus îi răspunde. Nu face ce spune ucenici. Nu spune, pleacă de aici. Nu. Acum vine cu un răspuns. Uneori Dumnezeu nu răspunde, nu înseamnă că nu vrea. Uneori Iisus va răspunde, dar răspunsul lui nu o să-ți placă. Drept răspuns, el a zis, eu nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Dar a venit și i s-a închinat zicând, Doamne ajută. Oh, îmi place credința acestei femei. El zice, ok, nu sunt... Și era adevărat ce spună. Când ne uitam la Domnul Iisus, lucrarea lui era la început, mai întâi s-a dus la Isei. Și ucenicii le spune, nu mergeți în drumul ale paganilor, mergeți la oile pierdute ale casei lui Israel. După le va spune, mergeți în toată lumea. Dar în perioada când vine această femeie, doar la oile pierdute ale casei lui Israel. Cu câțiva excepții, că se diferență. Așa. Deci, și această femeie vine, se închină acum și zice, ajută. Și spune, uite, s-a și închinat. Trebuie să fie ascultat acum. Uite ce Domnul Iisus spune. Dar ea venind și se închinat și zicând, Doamne ajută, drept răspuns, el a zis, nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci la caței. Ți-am zis, uneori răspunsurile care o să le spui, care Dumnezeu să le spune, nu o să-ți plac. Dar de fapt, ceea ce era neplăcut aici, dar Iisus spunea lucrurile cum stau. Când vrem doar să dăm forma lui Dumnezeu, să-i dăm forma care ne place, sau rugăciune care ne place, vrem să ignorăm cum stau lucrurile cu adevărat. El aici spune cum stau lucrurile. Nu am pentru tine, eu am pentru poporul lui Israel și tu nu faci parte din acel popor. I-a zis cum stau lucrurile. I-a zis adevărul. Bun. Ok. Hai să ne gândim un pic. Ți-am zis astăzi eu să ai un bonus. E weekend și chiar postez și mai târziu, deci ai timp în orice moment să ascult. Dar e important ce vreau să împărtășesc și cu ajutorul lui Dumnezeu continuăm în cartea Esterii. Dar trebuia să fac acest pas. Uite, Domnul Iisus, să ne gândim, dacă erau acolo prezent, creștini, ar fi mers la femeia respectivă și ar fi zis, pe femeie, nu înțelegi ce a zis stăpânul. El a zis nu vrea, nu că nu vrea. El a zis că nu poate, că nu e pentru tine. Ascultă, el e suveran, hotărât, ți-a zis, tu ascultă, du-te liniștit acasă, femeie. Ascultă, gata, tu n-ai nicio șansă. Așa i-ar fi zis creștin. Mă bucur că nu eram în împrejurim, că am fi descurajat pe femeia aceea. Nu ascultă totdeauna ce spun creștini, pentru că uneori te vor descuraja. Când vrei să ai credință în Dumnezeu, să-ți spună, ești visator, ești nebun sau nebună. Nu. Sunt momente, frate, sunt momente, soră, unde trebuie să ascult acea voce interioară care îți spune, continua și încrede-te în Dumnezeu. Și să-ți închizi urechile la cei care îți spun, taci, nu o să se întâmple nimic. Și, dar Domnul Iisus insistă să-i spună, nu e pentru tine. Ea insistă pentru a spune, trebuie să fie o cale. Și este acea frază celebră, versetul 27. Ea nu l-a contrazis pe Domnul Iisus, dar a insistat și spune, da, Doamne, a zis ea, dar caței
mănâncă frămiturile care cad de la masă stăpânilor lor. Ea zice, m-ai făcut? Da, accept că nu fac parte din popor. Sunt în exterior. Și ce ai pentru ei, pâinea care ai pentru ei nu e pentru mine. Dar tu ești așa puternic. Acum parafrazez cum eu am înțeles asta. Tu ești așa puternic că n-ai nevoie să-mi dai pâine. Dăm voie doar să am acces la frămituri și mi este de ajuns. Iisus a zis, atunci Iisus a zis, o femeie, mare este credința ta, facă-ți-se cum voiești. Ce zice Domnul Iisus aici? Facă-ți-se cum voiești. Și fica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Rugăciune o activitate juridică. Dacă ea venea să se roage doar cu ritualul, fără acea credință care nu lasă nimic să întorce acasă. Și găsea din nou fica ei în același stare. Dar vorbind cu Domnul Iisus, rugându-se, luptându-se, ca să zic între ghilimele, în rugăciune, ajunge la un moment dat unde spune o frază. Am crezut, de aceea am vorbit. Unde spune o frază, unde mărturisește ceva care dovedește credința ei. Și chiar dacă după sânge și carne nu era urmaș al lui Avram, dar din cauza credinței care a manifestat, a intrat și ea. Și a devenit și ea o fiică de lui Avram, prin credință, pentru că Avram este numit tatăl credincioșilor și toți care au credință sunt copiii lui Avram. A intrat. Și Domnul Iisus a zis, credința ta e mare, facă-ți-se cum voiești. Dar drumul a fost lung, nu-i așa? De aceea nu te descuraja imediat când nu vezi rezultate. Uneori mai trebuie să te lupți în rugăciune. Uneori mai trebuie să exprimi ceva care este încă în adânc, dar care va ieși, care se va exprima când vei persevera. Până nu a adus un anumit argument, ca să zic așa, nu s-a întâmplat nimic. Dar când a zis ce trebuie, după ce a perseverat, după ce a insistat, după ce a crezut, fata ei, în ceasul respectiv, a fost eliberată. Dumnezeu să te binecuvânteze. Continuăm cu cartea Esterei, cu ajutorul lui Dumnezeu, săptămâna viitoare. Când vei mânca, dacă vei mânca miel zilele astea, amintește asta, acest adevăr. Mielul trebuie mâncat în întregime. Atenție, n-am zis tu singur să termin un miel întreg. Dar am înțeles, vorbesc de principiul spiritual aici. Domnul să te binecuvânteze.